Bun găsit, doamnelor și domnilor! Giulești, Sârbie, cartierul de lângă lacul Mori, în care oamenii sunt atacați de câini. Așa începe un amplu reportaj al jurnaliștilor Libertatea după moartea femeii atacată de câini ieri în apropiere de lacul Mori. Investigația scoate la iveală o realitate înfiorătoare. Oamenii de acolo trăiesc zi de zi cu frica de a nu fi atacați de câini și nimeni nu face nimic. Oamenii care au sărit primii în ajutorul femeii sfâșiate de o haită sâmbătă dimineață spun că sesizează autoritățile de peste o lună și degeaba. Mai mult, jurnaliștii au aflat că în decembrie un bărbat a fost atacat de câini în același loc. E posibil să fie aceiași câini. Sunt 5-7 câini, așa se spune în articol. O familie care locuiește în zonă l-a salvat pe omul respectiv. Tot ei au sunat la ASPA și au făcut 10 de filmulețe tocmai ca să-i ajute pe cei de la ASPA să-i identifice mai ușor pe câini. Și povestește fata respectivă că a sunat la ASPA, un angajat ASPA i-a dat o replică șoc: dar ce, doamnă, a murit cineva? Oamenii sunt scârbiți de reacția autorităților și de indolența de care au dat dovadă și între timp am încercat și noi să facem lumină, să aflăm cei cu acel teren, pentru că inclusiv în acest articol al jurnaliștilor de la Libertatea se vorbește despre terenul respectiv, ei îl descriu foarte bine și tot în articol se spune că ar fi vorba de un teren privat, sunt trei proprietari. Ieri îl auzeam, de exemplu, pe primarul sectorului 2, Ciprian Ciucu, spunând că ar fi un teren dat de primăria Chiajna. Ei bine, l-am sunat pe primarul din Chiajna. Are telefonul închis? E o mică vacanță, într-adevăr, o bine meritată vacanță pentru bugetari și poate că domnul primar de aceea nu răspunde, că e într-o mică vacanță și dumneavoastră și e weekend și în weekend nici iarba nu crește. Vă prezint invitatul cu care comentăm pe această temă, este alături de noi Cătălina Antohe, jurnalistă la Cetățeanul.net. Mulțumesc foarte mult, Cătălina. Mulțumesc pentru invitație, bună dimineața. Da, poate colegii mei vor încerca să îl contacteze pe domnul primar dacă își deschide telefonul. Noi suntem aici și... Bună dimineața, era pentru domnul primar din Chiajna. Bună dimineața, da, domnule primar. Bine, acum domnul primar nu spune că ar avea vreo vină, dar măcar să ne lămurească și pe noi cineva cei cu proprietarul respectiv. Al cui e terenul? E al primăriei București, al primăriei Chiajna. Ce e cu terenul respectiv? Pentru că era neîncercuit. Eu nu spun că primarul are vreo vină, dar cine e proprietarul? Al cui e terenul? De ce nu l-a încercuit? Pentru că ne aducem aminte, în cazul morții lui Ionuț, băiețelul atacat de câini, omorât de câini în apropiere de lacul Tei, a fost tot un teren privat pe care băiețelul pătrunsese printr-o spărtură în gard și acolo a fost tras la răspundere proprietarul. Da, mă. Aici avem o situație specială. De la cazul Cristinei Țopescu, căreia ASPA i-a intrat pe teritoriu, pe proprietate și i-a luat câinii, crezând că sunt câini vagabonzi, da. ASPA nu mai are voie să intre pe teritoriu, pe proprietate privată. Ea nu poate acționa decât pe domeniul public. Uh-huh. În cazul acesta pot interveni poliția locală și poliția națională. Este cât se poate de grav. Asta arată în ce hal e legislația și mai ales administrația în această țară. Mai ales că acest caz tragic, petrecut în urmă cu două zile, este cu mult mai relevant. Aceeași persoană a fost atacată în același loc, pe 20 aprilie 2022. Da. Da? Nu s-a reacționat cu adevărat. A umblat poliția locală, a umblat din casă în casă, a întrebat ai cui ar fi câinii. ASPA a venit ziua, câinii ies noaptea sau da. Dimineața. Da? Și asta arată că instituțiile statului român, în particular ale primăriilor, nu acționează cu adevărat decât în cazul tragediilor înfiorătoare. Ce a fost anul trecut cu victima, cu doamna Oroș, a fost cât se poate de grav. Am găsit un anunț umanitar pentru donații pe care spunea așa. A fost atacată de peste 10 câini în zona lacul Mori din sectorul 6. Are o sumedenie de plăgi, asta era anul trecut. La nivelul scalpului, ale membrelor inferioare și superioare. S-au dat atunci 18 donații. A fost atacată foarte, rănită foarte grav, povestea exact. Și Ana Măiță cu detalii pe care nici măcar nu le putem face publice pentru că sunt greu de suportat. Și mai mult de atât, Cătălin, aș completa ce spui tu. Deci asta s-a întâmplat în aprilie, da? Da. Și pentru că nu a murit, pentru că nu a murit atunci, nu s-a făcut cu adevărat nimic. Iată, s-a făcut ce un spune ASPA, a murit cineva? Da, exact.
Da? ASPA, și a cui e ASPA? Da? ASPA este a primăriei generale, generale a capitale. Și înțeleg din presă că de ASPA s-ar ocupa city managerul. I-a fost delegat city managerul. Exact, okay. Care se numește Diana Pungă. Exact. Nu are nici nu am găsit vreo reacție a doamnei Pungă. Dar avem reacția domnului Ciprian Ciucu atunci când a fost acuzat a domnului primar că s-ar feri de responsabilitate și reacția este foarte dură. În septembrie 2013, atunci când Ionuț Anghel și-a găsit sfârșitul în aceleași condiții înfiorătoare, primarul general de atunci, Sorin Oprescu, și-a asumat, cum era de normal, serviciul de ecarisaj, ASPA, etc. Nu am așteptări de la primăria municipiului București. Lipsa de leadership, neasumarea, aruncarea responsabilității în curtea altora sunt deja de notorietate. Și, într-adevăr, ați văzut vreo reacție? Nu a fost nicio reacție capitală? Din partea lui Nicu Șordan, măcar formală. Sau doamnei Pungă. Dumnezeu să o ierte pe femeia respectivă, măcar atât. Suntem alături de familie, începem o anchetă. Bine, nu că trebuie să le dăm noi acum mură în gură ce să scrie pe Facebook. Nu ne ducem acum pe Nicu Șordan, care are N cazuri. N cazuri, nu de aceeași manieră în care nu face absolut nimic. Dar înțeleg că direct răspunzătoare este această doamnă Pungă. Am căutat să aflu mai multe despre dumnea ei. Specialistă, a terminat o facultate de domeniul umanului, s-a ocupat de campania electorală a lui Nicu Șordan, este o cunoscută activistă, poate este, așa cum a spus Nicu Șordan, foarte competent în domeniul logistic, dar din această situație nu vedem aceste competențe. Bun, măcar un comunicat în aceeași zi, mai ales că au ieșit, cu condoleanțe pentru familie. Se pare că era angajată a primăriei capitalei. Da, doamna Oroș a apărut în presă că era expert la nivelul primăriei. Da? Probabil cu o colaborare? O colaborare, dar e cu atât mai mult. Am găsit mai multe referințe în presă că ar fi fost expert în cadrul primăriei. În momentul de față n-am putut încă verifica personal. Da? Bun, apropo de, haideți să refacem puțin filmul, da? În aprilie a fost mușcată Ana Oroș acolo în zona respectivă. S-a simulat o anchetă, s-a simulat o acțiune, nu s-a făcut ceva? De fapt nimic. Nu. Bun, în septembrie am descoperit, găsind informații și postări publice pe Facebook, în septembrie scria un domn așa: exact unde a fost atacată o fată astă primăvară, e vorba de Ana Oroș, la câteva zeci de metri de promenade pe lacul Morii, au reapărut haitele de câini. Bineînțeles că poliția care a investigat evenimentul în primăvară se face că plouă, ASPA București simulează joc de glezne. Probabil așteaptă să se mai întâmple ceva. Primăria sectorului 6 îmi dă decline la post pe grupul lor. Văzând comentariile, în comentarii a răspuns Ciprian Ciucu și spune așa: pentru că erau mai mulți oameni care îl întrebau de ce nu a luat o măsură. Și Ciprian Ciucu spune așa: nu avem voie să prindem câini. Pe lege ar fi un refuz, ar fi un abuz, pardon. Nu am niciun angajat care să prindă câini și dacă aș avea, am fi puși la deturnare de fonduri de către Curtea de Conturi. Polițiștii locali nu sunt specializați în prinderea câinilor. Angajații ASPA sunt. Avem o instituție cu un buget foarte mare, cu competențe legale clare, cu angajați care să facă asta. Și este la PMB. Și v-ați răspuns singur la întrebarea de ce nu este descentralizată la fiecare sector în parte, pentru a nu-i fugări dintr-un sector în altul. Deci avem responsabilități clare, bugete clare, atribuții clare. Deci, din toate datele pe care le avem până acum, a mai fost, după, deci asta s-a întâmplat în septembrie, în decembrie a mai fost atacat un om. L-au salvat localnici de acolo, din Giulești, sârbi, care au făcut o grămadă de filmulețe, este posibil să fie vorba de acei 5-7 câini, aceiași câini care au atacat-o în aprilie. Aceiași poate câini mai care mulți l-au atacat, între timp. Da, prima dată. Că nu sterilizați. Da, da. Ea povestea că era o haită întreagă, aproape 20 de câini. Da, acum erau 5-7 câini. Pe omul respectiv l-au atacat aceiași câini. Câini cu care s-au făcut filmulețe, oamenii respectivi, cei care l-au salvat pe bărbatul din atacat în decembrie, au făcut filmulețe, le-au trimis la ASPA. Nimic! Aici este foarte grav. Astfel de incidente nefericite se pot petrece chiar în orice capitală europeană. Oriunde se poate întâmpla să existe 3-4 câini care să atace pe cineva. 3-4 câini scăpați din vedere temporal. Dar să se petreacă în același loc, culmea, cu aceeași persoană, asta arată clar o incompetență. Hai să vorbim elegant, să spunem incompetență, să nu pronunțăm termeni precum indolență sau altele mai dure, da? A autorităților. Aflăm câinii nu stau la limita administrativă, normal.
Păi, da, ori sunt acolo, ori acolo. Câinele știe, domnule, ăsta e teren de Chiajna. Da. Ăsta e teren de sector 6. Dacă vine aia de la, dacă vine aia de la ASPA, nu poți să ne prindă aici. Deci asta este ceva înfiorător. Bun, că nu și sunt ce de stare la ASPA să se coordoneze. Că nu lucrează după 20, după ora 20. Și bănuiesc că cei care au fost chemați de urgență zilele astea au fost chemați din libere, că oamenii aveau liber. Că bineînțeles. E o punte din aia până pe 24 inclusiv. Bineînțeles, dacă peste 2 luni de zile vom face un test, când se va mai stinge scandalul, vom face un test cu un telefon la ASPA, 99% se va întâmpla la fel. Reveniți luni când avem program administrativ. Da? Bun, și în condițiile acestea, dacă tot era pomenit primarul de acum niște ani buni, atunci când am avut cealaltă tragedie, Ionuț, băiețelul ucis de câini lângă parcurs. Sorin Oprescu și-a asumat atunci. Bun. Ce s-a întâmplat după? Au răspuns cei de la ASPA? Atunci s-au creat mecanisme, s-a ajuns la eutanasierea câinilor fără stăpân. Da. Dacă nu erau adoptați într-o perioadă de mai mult de câteva zile. Da, era o regulă care erau eutanasiați. Nu mai este valabilă. Aici, bineînțeles, e o discuție foarte complicată cu eutanasierea și tot. De pildă, câinele bănuit că l-a omorât pe cetățeanul japonez și atunci au fost voci oficiale în spațiu public care a spus că era prea scund. Da? L-a omorât pe cetățeanul japonez lângă Palatul Victoriei, mușcându-l și secționându-i artera femorală. Da. A fost un scandal internațional. Da, da. Câinele acela a putut fi adoptat de o familie din Germania în 2013. Da, până la urmă nu este vina câinelui. În alte țări, câinele care atacă un om are riscă foarte mult să fie eutanasiat. Da? Atunci când vorbim de alte animale, chiar dacă de animale sălbatice, dacă un urs atacă un om, este căutat de echipe pentru a fi sacrificat, deoarece se presupune că... Este periculos. Exact, în continuare. Bun. În situația de față, însă, care este acum situația? Avem același grup de câini, care nu e de găsit, unde nu se poate intra decât să intre poliția locală. Care poliție locală a sectorului 6, a primăriei Chiajna, pe teritoriul unor proprietari despre care încă nu știm nimic, da? Însă aici nu știm dacă acel teren este folosit, dacă este îngrădit, dacă este responsabil. Păi nu este îngrădit, nu. Pentru că se poate intra cei de la, cei din articolul de la Libertate au delimitat foarte clar zona respectivă. Doamna Petraru, eu sau dumneavoastră sau altcineva, avem un teren agricol, da? Pe care îl dăm la o asociație sau nu îl dăm, în acea zonă, pe acel teren, se pripășesc niște câini. Da. Unde este vina noastră? Noi nu suntem acolo, noi avem un teren agricol, nu este o proprietate intravilană. Sau un teren viran. Da? Singura problemă pe care o avem este că legal trebuia să vină, să fim sancționați în situația în care era cazul, pentru că nu l-am îngrădit. Dar atât. Da? Aici este treaba... Așa spune legea? Nu, așa spune bunul Bine, simț. Din câte știm, trebuie să fie îngrădit. Terenul pe care a fost ucis Ionuț, aia e câini, cu totul altceva. Era îngrădit. Era un teren intravilan, era într-o zonă de circulație, era terenul unei societăți comerciale, era cu totul altceva. Dar aici nu iese încă nimeni să ne lămurească, pentru că e foarte ușor să ducem, da, e pe terenul a trei proprietari privați. Dar în situația în care ASPA nu se poate duce acolo, unde e poliția locală să intre pe teren? Se poate duce, ASPA nu poate intra, acolo. Nu poate intra pe terenul acela legal. Aici este problema, pentru că e proprietate privată. ASPA poate acționa legal numai pe domeniul public. Păi, și atunci văzând că nu poate... De unde a știut Ana Oros că este teren privat? Păi, dacă nu e niciun semn că e teren privat. Dar atunci ASPA nu este normal să anunțe poliția locală, dacă acolo au fost niște evenimente tragice și poliția locală sau poliția națională să intre cu echipe? Pentru că, repet, e foarte grav că s-a petrecut în același loc. Unde s-au mai petrecuseră incidente? Nu este o situație nouă, o situație inedită, să spunem. Pe de altă parte, cei de la G4 Media au anunțat că ar fi făcut cei de la ASPA mai multe solicitări către primăria sectorului, către poliția locală sector 6, de 3 ori în 2 săptămâni. Iată, spun cei de la G4 Media. Au atras atenția poliției locale, cei de la ASPA, despre pericolul câinilor din lacul Morii, iar primăria sectorului 6 a spus inițial că poliția locală nu a fost înștiințată,
După care primarul a recunoscut că da, a existat o astfel de corespondență. Iată administrația noastră locală, ce bine pregătită este. Iată cât de bine răspunde și de eficient răspunde la problemele potențial periculoase. Cred că dacă mergem în trecut, vom vedea alte comunicări de aceeași manieră, care au fost soluționate în aceeași manieră, adică fără reacție. Repet, suntem doar reactivi în momentul în care avem o tragedie. Da? Și am avut astfel de tragedii cu Ionuț, cu cetățeanul japonez în trecut, cu alți oameni din țară, da. Pentru că de regulă mai mare au impact cazurile care se întâmplă în București, dar să știți că pentru sunt că și sunt în mai țară. Mediatizate. Sunt exact. În țară, a fost o femeie care a fost ucisă tot de câini, mersese, era, lucra la o firmă, avea treabă cu cineva de la... cred că mersese într-un control... A fost atacată tot așa de o haită de câini care se pripășiseră pe lângă firma respectivă. A fost de asemenea exact. Un caz mediatizat acum câțiva ani. Exact. Și că în momentul în care avem astfel de cazuri, vedem o reacție heirup. 3 zile, 4 zile, o săptămână suntem inundați cu comunicate. Ce au făcut? Câți câini au luat? Unde i-au dus? Și după 2 săptămâni, o lună, două, nu se mai întâmplă acest lucru. Scade și interesul media, da? Iar iarăși după câțiva ani, pe același fond, practic din aceleași cauze, se întâmplă din nou. De ce? În urma unor astfel de situații nu se stabilește un mod clar de operare, o procedură. O procedură de rezolvare a acestor sesizări. O procedură care să conțină, aici este foarte important, responsabilități individuale. Funcționarul cu tare sesizează, funcționarul B înregistrează plângerea și este responsabil de transmiterea ei, cei care primesc comunicarea de la funcționarul B sunt obligați și au răspunderea să rezolve problema și atunci când ai responsabilitate individuală stabilită prin proceduri stricte, atunci poți face un pas mare înainte spre rezolvarea problemei. Bun, din punctul tău de vedere, urmărești de foarte multă vreme și administrația și zona de justiție. Ce ar trebui să se întâmple, procedural vorbind și bazându-ne și pe ce s-a întâmplat în alte cazuri, săptămâna viitoare? Deja ne-au anunțat procurorii că au început o anchetă. Da, evident că au început normal. O anchetă, e logic. Pe ei nu-i putem acuza cu nimic. Mai departe, cine, procedural vorbind, ar trebui să fie cercetat în povestea asta? Vedeți, doamna Petra, din punctul meu de vedere, problema și nu numai al meu, problema este cu mult mai mare. București e un singur oraș. Nu sunt 7 orașe. Nu avem 7 primari, 7 consilii locale, 7 tipuri, în fiecare primărie tipuri de direcții, aceleași tipuri, da? Asta a fost o greșeală care ar trebui rezolvată cândva, dar nu cred că se va întâmpla asta. Bucureștiul trebuie să aibă un primar și niște directori de arondismente, da? Pentru că astfel actul de conducere și actul de administrație va fi omogen și se transmite mai bine în teritoriu. Dar, repet, București în momentul de față reprezintă 7 orașe. Primarul, primăria generală, 6 primării de sector, 7 consilii locale, respectiv inclusiv Consiliul General, da? Și în acest mod nu se va realiza niciodată o conducere eficientă. Din păcate, o astfel de problemă nu va fi rezolvată. Ce partid politic a renunțat la posibilitatea să aibă 2-3 primari în București, consilieri? Dar, să ne referim strict la cazul acesta, conform legii, pe cine ar trebui să cerceteze procurorii? Asta va stabili el pe cine ar trebui să cerceteze, dar ar trebui ca de la nivelul primăriei generale, că acolo răsare lumina Bucureștiului, nu? Să se stabilească niște proceduri clare pentru tot felul de astfel de situații, repet, cu responsabilități individuale, care să fie aprobate prin hotărâre de consiliu, prin dispoziție de primar, nu mă interesează. Dar acelea să poată fi aplicate celui care nu-și face treaba. Pentru că marele dezavantaj în toată această construcție a Bucureștiului este că răspunderea poate fi oricând aruncată de la unul la celălalt și nu poate fi stabilită clar în sarcina unei persoane. Dar dacă e să vorbim despre autoritățile pe care le-am pomenit, cine ar trebui să fie cercetat? Să fie cercetată ASPA ca instituție? Să fie cercetată poliția locală? Să fie cercetat proprietarul terenului sau nu? Gândiți-vă că proprietarul terenului ar putea fi, că se poate și asta, dar proprietarul terenului ar putea fi să, în momentul de față, cineva din Hunedoara. Da. Corect? Da, măcar să știm cine dar, e. Dar, măcar dar în situația în care aici au existat sesizări, au existat tragedii,
da? Trebuie pornit pe firul acestor sesizări de cine au fost făcute, cine da. Nu și-a făcut treaba, cine a dat dovadă de neglijență în serviciu, cine a dovadă eventual de abuz în serviciu, da? Aici este toată treaba. Problema este că se va rezolva prin găsirea unui vinovat sau, Doamne ferește, a unui țap ispășitor. Da? Problema este ce acțiuni întreprindem în continuare, da? Pentru că astfel de tragedii să reduci riscul să se repete. Pentru că aici este marea problemă. Tot vorbim de la caz la caz. Cătălin, toate firele par aduce totuși către ASPA. Oricât am încercat să introducem și alte entități în povestea asta, că da, sunt o grămadă de factori, da? Dar oamenii ăștia nu răspund la solicitări. Se poartă urât cu cei dacă care solicită. Dacă ASPA sesiza poliția locală... Program după 20. Dacă ASPA sesiza poliția locală că nu poate intra acolo și acolo sunt, avem o problemă și la poliția locală, a sectorului 6. Dacă ea a fost sesizată că ASPA nu poate interveni pe acel teren și pe acel teren există un real pericol, da. Avem o problemă la poliția Pentru locală, a sectorului 6. Pentru că, iată, ASPA nu poate să intre pe teren privat. Exact, ce spuneai? Exact, da. Aici este mare problemă. Și ar fi trebuit să poată să intre pe terenul acela împreună cu poliția ca să prindă câinii. Da. Dar trăim într-o țară... București e mai vizibil și e mai greu de ferit de ochii autorităților. Dar astfel de situații, vedeam că s-a dus acolo domnul Berceanu, da? Și care vorbea de braconaj. Astfel de situații sunt peste tot în țară. Noi avem de pildă semnale că în momentul de față în sudul județului Olt, nu semnale, dovezi, nu mai există picior de iepure. Pentru că iepure au fost uciși toți cu ogare și avem o listă cu 76 de proprietari de ogari care nu sunt înregistrați cum trebuie. Da? Și astfel de situații, repet, braconajul, ce nenorocire, tragedie. Domnul Berceanu spunea că a și cunoscut-o de altfel pe Ana Oros, că au fost de foarte multe ori și că el însuși merge în zona respectivă să alerge. Bun, vom vedea ce se va întâmpla în toată nebunia asta. Eu îți mulțumesc foarte mult, Cătălin Antohe. Punem punct aici prima parte a discuției. Vorbim după publicitate despre un pericol la nivel alimentar, pentru că, nu e așa, suntem înconjurați de pericole noi românii, de câini pe stradă care ne pot ataca, de mâncare contaminată, avem tot felul de motive de îngrijorare. Revenim în câteva momente. Deseori ni se recomandă să consumăm carne de pește pentru că este mai sănătoasă și dietetică. Un studiu american a scos la iveală o situație îngrijorătoare, însă a consuma pește de apă dulce prinsă în lacurile și râurile din Statele Unite echivalează cu a bea timp de o lună apă potabilă contaminată cu așa numiții poluanți eterni. PFAS sunt numiți acești poluanți. Este vorba despre substanțe chimice care se găsesc în învelișuri antiaderente, textile sau ambalaje alimentare, scriu cei de la AFP, citați de Agerpres. Substanțele s-au acumulat de-a lungul timpului în aer, în sol, în apele lacurilor și râurilor, în hrană și chiar în corpul nostru. Ele sunt dăunătoare sănătății, pot provoca probleme hepatice, un colesterol ridicat, răspuns imunitar redus și chiar diferite tipuri de cancer. Descoperirea este cu atât mai îngrijorătoare cu cât aceste substanțe se găsesc în toate apele de pe glob. Și vorbim despre această situație cu domnul Costel Stanciu, este în legătură directă cu noi prin Skype, din partea Asociației pentru Protecția Consumatorilor. Bună ziua! Bună ziua și vă mulțumesc pentru invitație! Domnule Stanciu, nu este prima dată când se vorbește despre faptul că e periculoasă carnea de pește, dar trebuie să punem totuși undeva punct. Care ar putea fi mai sănătoasă, care ar putea fi consumată și cum știm de proveniența ei până la urmă? Pentru că există acele piețe de pește în care nu e foarte clar de unde provine carnea respectivă. Da, important e ca la etichetarea cărnii de pește, originea să fie menționată pe etichetă pentru a putea să ne dăm seama în legătură cu anumite aspecte ce țin de poluarea unor oceane din care provin acești pești. Poluarea cu aceste substanțe din categoria PFAS, e vorba de perfluoroalchilate și polifluoroalchilate,
Îngrijorează și Comisia Europeană. În urmă cu câteva zile, Danemarca împreună cu alte patru state, Germania, Belgia, Norvegia și Suedia, a depus o propunere de eliminare a acestor substanțe din industrie. Ele se folosesc, se regăsesc aproape mai peste tot. Le regăsim, de exemplu, și în acele tigăi cu teflon, ca să dăm un exemplu accesibil celor care ne urmăresc. Le regăsim în îmbrăcăminte, în produse cosmetice. Aceste substanțe sunt folosite de industrie datorită proprietăților lor termice și rezistenței la murdărire. Deci au anumite proprietăți pe care le conferă produselor pe baza cărora sunt realizate. Se prevede și o strategie, adică s-a pus la punct și o strategie de eliminare a acestor substanțe, dar din păcate strategia nu poate fi aplicată decât pe un orizont de timp îndepărtat. Asta înseamnă anul 2050. De ce acest lucru? Pentru că trebuie realizate două categorii de analiză de către cele două comitete tehnice din cadrul Agenției Europene pentru Substanțe Chimice, respectiv Comitetul pentru Evaluarea Riscurilor și Comitetul pentru Evaluarea Impactului Economic generat de eliminarea acestor substanțe. De exemplu, s-a calculat că numai pentru eliminarea acestor substanțe din spumele folosite la incendii, este necesară o sumă de 7 miliarde de euro, iar îndepărtarea totală s-ar întinde tot la fel pe un orizont îndepărtat de 30 de ani. Deci nu putem într-un timp foarte scurt să scăpăm de aceste substanțe chimice. În urmă cu câțiva ani, Organizația Națiunilor Unite ne-a semnalat faptul că în apele din mările și oceanele lumii se găsesc cam 51 de trilioane de particule de microplastice, în care, bineînțeles, se găsesc și substanțe din categoria perfluoroalchilate și polifluoroalchilate. Deci, până la urmă, care ar fi recomandarea? Să avem, oricum, foarte mare atenție la ce cumpărăm, să știm cât de cât proveniența, dar în condițiile în care ni se spunea că peștele de crescătorie nu este sănătos și atunci să căutăm pește oceanic, păi nici ăla nu mai e bun, adică să nu mai consumăm deloc? Totuși, care ar fi soluția? Să consumăm în cantități mai mici? Am putea consuma pește care provine din crescătorii. Pește care este mult mai sigur din punct de vedere al acestor substanțe chimice deosebit de periculoase decât peștele oceanic. Da, deci până la urmă peștele de crescătorie ar putea fi o variantă mai bună, deși tot el era considerat nesănătos și ni se spunea să-l evităm. Da, dar din păcate aceste particule, aceste microplastice care au o mărime mai mică de 5 mm, sunt înghițite de acești pești care trăiesc în mările și oceanele lumii. Și în felul acesta și carnea lor este contaminată cu aceste substanțe eterne. Ele sunt cunoscute și sub denumirea de substanțe eterne pentru că persistă în mediu până la 1000 de ani. Și de aici pericolul foarte mare pe care îl generează asupra sănătății consumatorilor. Bun, aici în România avem o altă problemă care ține de apele de la noi din țară. Sunt și acestea extrem de poluate pentru că există în continuare obiceiul de a se arunca gunoaie în apă. Și de foarte multe ori s-a vorbit și despre pericolul din apele de aici din România, că și peștele din apele românești ar putea fi periculos pentru că apa este poluată, e plină de gunoaie, plină de lucruri pe care oamenii le aruncă. Nu poți să mai fii sigur nici de proveniența cărnii de pește din România. Eu vorbesc de acel pește care provine din acele bălți care nu au legătură cu râurile interioare.
Adică nu există acea comunicare între balta în care se cresc anumite rase de pești și râul care este poluat cu tot felul de plastice prin aruncarea acestor deșeuri în ape, în păduri, peste tot. Deci mai e nevoie și de o campanie de conștientizare a consumatorilor să fie foarte atenți cu deșeurile din plastic, să nu le mai arunce la întâmplare. Da, asta ar fi foarte bine dacă s-ar întâmpla, pentru că autoritățile de aici, de la noi din țară, de foarte multe ori au vorbit despre asta, dar fără să se întâmple mare lucru, știm că în continuare în România gunoiul este aruncat la îndala. Mulțumesc foarte mult pentru această intervenție, Costel Stanciu. Costel Stanciu a fost alături de noi din partea Asociației pentru Protecția Consumatorilor. Noi vorbim în câteva momente, când revenim după publicitate, despre vreme, ce ne așteaptă în săptămâna următoare. Am înregistrat un record în această săptămână, cele mai ridicate temperaturi pentru o zi de ianuarie din istoria măsurătorilor de la noi din țară. Miercuri și joi s-au depășit 20 de grade în mai multe zone din țară. Temperaturile de primăvară din ultimele zile nu vor caracteriza însă și săptămâna viitoare. Se răcește vremea în zilele următoare. Chiar și așa, în regiunile intracarpatice, vremea în următoarele ore va fi în continuare mai caldă decât ar fi normal pentru această perioadă. Cerul va fi variabil în nord-vestul și în centrul teritoriului și mai mult noros în rest. Săptămâna viitoare vine, așa cum vă spuneam, cu temperaturi mai apropiate de normalul perioadei. Evident, nu se vor mai registra temperaturile din această săptămână, 20, chiar 21 de grade Celsius, așa cum am avut miercuri și joi. Și cu aceste informații punem punct aici Talk B1. Sunt Irina Petraru, vă mulțumesc pentru atenție. De la Fix Știri cu Dan Gabor, rămâneți pe B1 TV.